Tu ne-ai trădat pe noi, că tu ai venit să ne omori. Da, ești trecut de trădători Dar infect. de minte aia și-au apăsat F1 instantaneu, n-ai văzut? Da? Păi dacă tu ai zis că... Ia, ia. Da. Stai așa, fătu-te în gură să te fută, nu stă trădători infect. Că uite loc. Pentru toți trădătorii de pe pământul ăsta, fută mașini în gură să vă bite capre de pe ei. Iau! Original Badirea Badispan. Haide! Pentru tot ceatul acolo să mu like, pentru toți trădătorii ăștia de pe cea de aici. Da, de pe tisbe. Hai! Hai! Tam, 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 tam. Hai să fie pentru toată lumea nebună. Iau. Am intrat în CSGO să mă joc și eu un pic. Terminat-o mi-a dat kick, Am intrat să mă joc și eu un pic. Ivan care nu dă gol niciodată mi-a dat kick. Dar pe tine așa că pot să zic de tine. Mă lași băga mea spula în gura ta, dă-ne simțit mai bine. Că a venit Iisus și i-ai dat kick. Acum nu mă te inventat coronavirus un pic. Băga mea spula în gura votă de trădător. Dar mi-a dat kick acum să mâncați după jos. Să-los corona tot! Haide! Ai văzut stomac? A luat Palaș Corona. În spital în pula mea, până vine iau. Până dă pastă în magazin. Mănâncă ce crezi, calpă-te-l pic. Stai puțin așa mai Palaș, că te spune și tu, Ivane. Că te pe la puta cu tăpun. Îți dau ce? Îți dau cu pula peste bot. Ție Palaș, te pun pe bloc și dau drumul pe jos. Să te lovești în gât. Băga mea și pula în gura ta, Ivane, de resimți ce sunt. Da, m-am înjurat singur, dar nu contează. Emoție, fratele meu, pe mine mă bate rău de tot. Are tatu pumn de pula spui că este bloc. Stai puțin așa că pot să zic în continuare că dau medalea bune coane supernaturale. Că să vină rău de tot și pot să cânt în continuare. Respect pentru băieții care au donat. Da, tu ești un mare nesimțit, Pala. Tu ești un nesimțit, Ai făcut 1400 de euro, dar mănânci urmă de la plic. Stai că zic în continuare, bă, icoane. Ivane, tu nu râde. Băga mea și pula în gura ta că piciorul spute. Stai așa.